În inima Europei, o mișcare politică divizează Germania. Partidul Alternativa pentru Germania, AfD, a crescut rapid, alimentat de teamă, frustrare și promisiuni deșarte. Un partid controversat, etichetat de unii ca populist, de alții ca extremist. Cine sunt ei? Ce își doresc? Și cum au ajuns să schimbe jocul politic în cea mai mare democrație a Uniunii Europene? Aceasta este povestea ascensiunii AfD. Totul a început în 2013. Criza euro zguduia Uniunea Europeană, iar în Germania nemulțumirea creștea. Un grup de economiști, profesori și conservatori frustrați au tras frâna de mână. Doreau o altă direcție, mai puțină Europă, mai multă identitate națională. Deci eu sunt un alegător al creștin-democraților pe care ei m-au pierdut undeva în anul 2015. Și dacă vă uitați la membrii fondatori și chiar și acum la o mulțime de membri din Germania de Vest al AfD-ului, sunt aproape toți sau foști membri al CDU-ului, adică creștin-democraților, sau votanți al creștin-democraților. Așa s-a născut AfD, Alternativa pentru Germania. La început, e un partid anti-moneda euro, elitist, academic. Dar curând, valul imigrației din 2015 schimbă totul. Discursul se radicalizează, retorica se întunecă. Frontierele, frica și furia devin arme politice. 2015, criza refugiaților zguduie Europa. Germania nu închide porțile, peste 1 milion de refugiați intră în țară. Wir haben so vieles geschafft, wir schaffen das, wir schaffen das, wir schaffen das. Cancelara Merkel încearcă să-i liniștească pe germani. Wir schaffen das, vom reuși, spune ea. Dar nu toți se lasă convinși. În stradă, în online, în orașe și sate, teama crește. AfD prinde momentul, schimbă tonul, schimbă publicul. Nu mai e vorba doar despre moneda euro. Acum e vorba despre identitate, despre noi și ei. Critică islamul, denunță multiculturalismul, vorbesc despre germanitatea pierdută. Mesajele lor devin din ce în ce mai dure, din ce în ce mai directe, din ce în ce mai manipulative. Acest partid se hrănește din temeri care le crește în electorat. Foarte clar, noul guvern federal trebuie să adreseze temerile produse de Alternativa pentru Germania, trebuie să le adreseze în sensul să prezinte răspunsuri clare și să arate electoratului din ce motive propunerile partidului AfD nu sunt reale, sunt promisiuni nereale care AfD-ul le poate face numai deoarece nu va avea niciodată șansa să arate că nu funcționează, de fapt, propunerea acestui partid. Partidul acesta vrea o renaționalizare a întregului discurs politic, ce nu funcționează. Acest partid vrea o ieșire din NATO, vrea o politică externă absolut catastrofală, vrea o ieșire chiar din euro, vrea o slăbire a Uniunii Europene. Tot propuneri care prind, să o spun nediplomatic, numai la persoane care nu verifică exact ce se propune, ci sunt reacții de fapt la temeri care au fost sădite în populație. Tot ce a fost rău în Germania este în vina Uniunii Europene. Așa că AfD-ul spune trebuie să ieșim din Uniunea Europeană. Foarte mulți, mai ales din estul Germaniei, consideră că marca germană, Deutsche Mark, a fost atât de bună și atât de puternică și în acest timp a fost foarte important să avem marca germană, iar propunerea AfD-ului să ieșim din euro și să ieșim din Uniunea Europeană este soluția pentru toate problemele noastre. Ei, nu este așa. Trebuie să demascăm propunerile greșite. În alegeri, AfD câștigă teren. În unele landuri din estul Germaniei devin prima forță politică. Ce era odată un partid de nișă devine o amenințare reală pentru partidele tradiționale, pentru democrație. AfD nu e un bloc unitar, este o alianță fragilă între conservatori radicali, naționaliști, populiști, extremiști. Au existat tensiuni interne, scindări, dar și o forță comună, retorica antisistem. AfD e un partid care și-a schimbat fața
dar nu și esența. Se înscrie perfect în curentul naționalist european, însă diferă în accente. Nu mizează, ca de pildă AUR, pe un naționalism cu puternice conotații religioase și tradiționaliste, ci are un profil secular, evoluând spre poziții tot mai radicale și apropiate de extrema istorică dreaptă germană. De la bun început aș vrea să precizez că istoria nu se repetă. Există însă fenomene care se aseamănă, similitudini între ceea ce s-a întâmplat în perioada Republicii de la Weimar până în 1933, când a ajuns Hitler la putere, și ceea ce observăm nu numai în Germania, ci și în toate celelalte țări din Uniunea Europeană și din alte țări din afara Uniunii. Deci, există anumite analogii care le putem constata, dar nu există semnul egalității care se poate pune între Partidul Național Socialist German al muncitorilor al lui Hitler și partidul care își spune Alternativa pentru Germania, prescurtat AfD. Lidera absolută este pe cât de tranșantă în discurs, pe atât de duplicitară. Alice Weidel, o economistă cu un discurs tăios, propagandist, figura de proră modernă a partidului. Căsătorită cu o femeie, dar susține familia tradițională. Nu vrea imigranți, dar partenera sa este din Sri Lanka. Se bate în piept pentru Germania, dar locuiește în Elveția. Tino Kruppala, copreședintele partidului, originar din estul Germaniei, susține că Germania va trebui să-și reconsidere apartenența la NATO dacă alianța, dominată de Statele Unite ale Americii, nu va ține cont de interesele țărilor europene, inclusiv interesele Rusiei. Björn Höcke, liderul aripii dure, cel mai contestat și cel mai temut, considerat extremist de dreapta. Alexander Gauland, ideologul naționalist, nostalgic al unei Germanii pure, fost membru marcant al creștin-democraților germani în aripa anti-Merkel. Pe străzile Germaniei, protestele cresc. Sute de mii ies în marșuri împotriva urii, intoleranței, extremismului. ONG-uri, artiști, profesori, tineri, o societate civilă care nu tace. Dar și susținătorii sunt tot mai vocali, pe rețelele sociale, în media alternative, în forumuri online. Esența este dezamăgirea cum politicii Germaniei au gestionat euro și evoluția Uniunii Europene și cum au gestionat sau nu au gestionat imigrarea. Deci toate astea sperie foarte mult nu numai funcționarii AfD-ului, nu numai alegătorii AfD-ului, ci și tot poporul. Până și mama mea, care este o liberală convinsă, în ultimul timp în Berlin nu se mai simte bine și se gândește și ea că orice partid din garda veche nu e în măsură să soluționeze problema. Și atunci ce se întâmplă? Se alege AfD-ul. În Europa, privirile se îndreaptă cu atenție la evoluțiile din Germania. AfD inspiră alte partide populiste. Devine simbol pentru o dreaptă radicală în ascensiune. Partidul își propune să scoată Germania din Uniunea Europeană și să renunțe la moneda comună euro, dacă va câștiga puterea. În plus, AfD solicită o remigrare cuprinzătoare, care ar include deportarea a milioane de migranți, printre care și refugiații de război ucraineni. În plan extern, AfD mai cere ca Germania să nu se implice în războiul din Ucraina. Parlamentul german izolează AfD. Partidele democratice mențin zidul de protecție, cordonul sanitar împotriva populiștilor naționaliști. Trebuie delimitare clară și sunt foarte convins că chiar dacă am urma sfatul unora să ne apropiem de acest partid, nu ar funcționa niciodată o coaliție cu acest partid. Trebuie să ne apropiem foarte mult de un realism politic și Alternativa pentru Germania este foarte departe de realism. Trebuie să conștientizăm că acest partid nu dorește soluții. Găsirea unor soluții este moartea acestui partid. Serviciile de informații supraveghează partidul, dar AfD merge mai departe. Fiecare criză pare o oportunitate. În campania electorală din 2025,
Sprijinul extern atinge cote noi. Elon Musk, cel mai bogat om din lume și instrumentul cel mai eficient în administrația președintelui american Trump, oferă partidului șansa să atingă un public internațional, într-un interviu pe platforma proprie X cu lidera Alice Weidel. Suntem martorii unei transformări politice profunde. O întrebare rămâne. Cât de departe poate merge Alternativa pentru Germania? Se spune de obicei că acești votanți nu știu pe cine aleg și ei ar vota un partid ca AfD doar pentru că ar fi nemulțumiți, că ar fi frustrați de anumite chestiuni. Eu nu cred acest lucru, vorbind și cu o serie de oameni din astfel de partide. Eu cred și sunt convins, și nu numai eu, ci și anumiți sociologi care nu prea fac parte din mainstream-ul german, că cineva care alege un astfel de partid știe foarte bine ce alege. Un partid care este xenofob, care este anti-musulman, care este völkisch, poporal și care este autoritar. AfD nu mai e o excepție, e parte din peisajul politic și continuă să crească în sondaje, trecând pe primul loc în opțiunile electoratului. Ce urmează? O corecție politică sau o ruptură istorică? Răspunsul nu se găsește doar în voturi. Se găsește și în memorie, în valori, în alegerile fiecăruia și în deciziile politice ale noii coaliții guvernamentale formată din conservatori și socialdemocrați. Viitorul Germaniei se scrie acum, iar ochii Europei sunt larg deschiși. Extrema dreaptă din Europa de Vest este totuși foarte diferită de extrema dreaptă din Europa de Est. Tema principală în Vest este discursul antimigrație, în timp ce în Est revizionismul reprezintă tema centrală. La probleme locale există soluții locale și asta spune. Extremismul Europei de Est este adaptat cumva tipului de realitate socială și de frustrare istorică, a spune, care nu există în Europa de Vest. Migrație, în principal, vorbim de segmente importante ale societăților vestice care se văd provocate în bunăstare sau bunăstarea le este pusă în pericol de diverse probleme care în bună măsură au legătură cu valurile de migrație care afectează Europa de 10-11 ani încoace. Noi încheiem acum un proces care a înghețat în diverse etape istorice în Balcani. În Balcani lucrurile astea nu se terminaseră, disputele, pe granițe abia se așezaseră, se făcuseră purificări etnice. Mai recent, nu poți să te compari cu vestul care le-a făcut în perioada medievală sau cine știe când, sau în secolul XIX la început. Noi am venit târziu și o grămadă de lucruri au rămas așa. Le-a înghețat, dacă vreți, frigiderul comunist, s-a pus capacul peste ele și pe urmă când s-a dezghețat în anii 90 s-au reluat lucrurile de unde erau. Și așa se explică fosta Iugoslavie, conflicte. Noi suntem parte din această poveste balcanică, nu 100%, dar suntem. Deci este o modernizare întârziată. Am preluat, să nu vă mirați că au reînviat anii 30, pentru că chiar explicit foarte mulți au avut această agendă. Părea că e perioada de aur a României, nu? Și ne ducem acolo, ca atunci era și să reconstruim România anilor 30. Ironic e că chiar s-a făcut asta într-o oarecare măsură și vedem acum, numai că vedem că nu era totul chiar roz, așa cum credeam noi la începutul anilor 90. Migranți nu prea sunt și nu vor exista curând nici la noi, pentru că dacă rămâne o Europa fără granițe, încă niște ani de zile, ei nu au motiv să stea aici. Cei din lumea a treia care ajung aici se scurg tot pe vest până la urmă, mai rămân și pe la noi, dar e un proces în creștere. Însă nu te poți compara, adică tema nu e pe locul 1 ca în Germania sau ca în Franța. Noi avem altă ordine de priorități aici. Simion, dacă vrem, cred că se va transforma, în măsura în care se poate transforma, dar tot se pot transforma.
într-un fel de bardelism al rumen. Mai degrabă acolo va merge. Dacă vrei, domesticirea partidelor antisistemice. Uneori sunt marginalizate și dispar. Alteori iau puterea, cum s-a întâmplat în Germania nazistă, nu? Și n-a fost deloc deradicalizat, dimpotrivă, și alteori devin parte a jocului, cum este Adunarea Națională, sau cum se traduce Rassemblement Național în Franța. Iar Meloni clar a migrat în direcția centru-dreapta. Deci ceea ce era la început un fel de musolinism rușinat, mai sunt evident musolinieni și musoliniști acolo, dar ca partid nu mai este. Este extremă dreaptă și în Germania, este în Austria, este în Italia, este în Franța. Este acum un val, dar la acest val, la un moment dat, există flux și reflux. Acum, practic, ei sunt în flux. La un moment dat vor fi și în reflux. Eu cred că acest val va trece și Europa este destul de puternică să reziste. Inclusiv și administrația Trump va trece, la un moment dat, chiar dacă Trump se visează și cu un al treilea mandat de președinte și, mă rog, nu cred că va fi posibil, pentru că totuși establishmentul american are o tradiție democratică, va rezista, cred eu.